Bun la un nou videoclip. Astăzi ne jucăm Minecraft fără net, că n-am net. Și mie nu mi-arată câte. Ok, ne jucăm singur, că Andy nu poate. Floricică. Wow, încă o floricică. Încă o floricică. Și o să încercăm să batem Minecraft-ul în 15 minute. Ianis, unde dau hardcore? Așa, pam. Negru, pam. Bun găsit la un nou videoclip azi. O să jucăm Minecraft. Uite pe mișo. Băi, sar la bătaie. Ue. Dă-mă lâna ta. Și dă și XP. Spawna lângă un sat. Deci. Pau. Porcu. Prinde porcu. În baia de ăsta de pădure, ție? Într-un fel tot la fel. Și mi-a picat sat de ăsta bun. Ma. Hai să mergem să vedem ce găsim. Eu trebuie să mă duc la 7000 de metri distanță să mă duc. Nimic în chest. Și ce, bă, ce să fac? Nu fi așa de capul. O să iau. Hai, bă, dar nu. Uite aici o să-mi fac casă. Lângă aici. Da, are scap. Aoleu. Stai! Ce pare? Mă la o să știu care e casa mea. Asta fără un patul. Așa, mere. Nu cred că o să fur un pat. Au, uite-l ăsta. La muncă! Asta stă în pat. Și ăsta, ăilalții lucrează și ăsta nu-n pat. Așa, te-ai trezit. Dă-mă-i. Așa, hai să craftăm. Bam, spargem copacul, bam, spargem copacul, bam, spargem copacul, bam, spargem copacul. Bom, spargem copacul, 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 bom, spargem copacul. Bom, spargem copacul. Bom, spargem copacul. Bom, spargem copacul. Tem. Poate nu mă auziți așa bine. Percadavra! Bam. Uite aici. E bun. Uite pisica. Mai bine stau de... Face 60 de bucăți. Tu știi ce am observat? Ce? Tu știi că pisicile nu sperie creeperii? Ba da, le sperie. Dar și știi ce mai sperie? Are golmerii. Iron golemii? Da, am văzut acum o pisică cu alți golmeri și pisica se ducea la golmer și el fugea. Iron golemul nu poate să fugă. Bine, dar mergea și el cu viteza care prinde mob. Cum ar fi viteza melcului. Pam. Aici. Mă duc aici bună asta. Momentan. Aici. Și ne facem așa. Topor. Sare. Bam. La un craft.
Sporting. Am naș piatră, hai că e bine cu atâta. Bam, bam. Nu te cred! Mini-chest, un furnace. Mai am nevoie doar de oaie. Să le fac până. Trebuie să găsesc încă o oaie. Mai vreau o oaie. Auziți? Ca să fac pat. Jocule, te rog, dă-mi o oaie. Că îmi doresc o oaie. Oaie, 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 oaie. Mă duc la oaie. Oaie, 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 oaie. Se face seară, se face seară. Înapoi la bază, înapoi la bază, înapoi la bază. Că nu-i bază. Nu, o mini bază. Nu e bază. Bam, bam. Așa, repede. Și e seară. E dimineață.
îți dau un zitag asta mai mare. Ca să nu mă doare ce mai tare. Go. Go, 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 yes! Yeah. Go! Este, bă! Go! Bam, bam, bam. Să mai luăm piatră. Că normal că luăm piatră. Șată. Hai să luăm. Am făcut torsă. Să ne mai aventurăm și noi pe Hai să luăm cărbunele astea în care acum văd unde sunt. Măcar m-a adus la mai mult căuli. Dar mai fac tort. Nu mai am stick. Iron, iron, iron. Pot, iron, pot, iron, iron. Iron, iron, am găsit iron. Am găsit iron. Parcă ție nu-ți plăcea Ronaldo. Taci. Abonaților, scrieți în comentarii ce vă place, Ronaldo sau Messi. Bun. Bam. Băgăm. Băgăm să vedem ce mai găsim. Bam. Iron. E bine. Mai mult iron. Nu știu, așteptăm să treacă noaptea. Elon Musk. Mai mult Elon Musk. Tum. Tum. Tum, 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 sahur. Bum. Bum. Bam, bam. Luăm. Bă, nu vreau să pun iron. Păi și ieșim din mină. N-am găsit niciun baie. Ieșim din mină repede, repede, repede. Nu mai iau iron-ul, că trebuie să ies. Oricum că venim și celălalt clip. Bun. Păi și cam acesta a fost videoclipul. Pa!